Isabela Vasiliu Scraba, Timpul amintirii. Motto: You are the only intellectual in the whole country worth to notice. Sunteți una din foarte rarele persoane care citește mult, știe mult și gândește profund. Gruparea articolelor dumneavoastră a realizat în mare măsură o istorie a filozofiei românești. Sunteți, pentru mine, singura rază de claritate în gândire în tot acest sumbru haos postcomunist. Dacă aș fi în România, aș asista la toate discuțiile dumneavoastră. Sunt atât de mult de acord cu dumneavoastră, încât parcă mă aud pe mine vorbind. Scrie profesor universitar dr. George Sândulescu din Monaco în 2012. La început de an, primisem de la domnul Alexandru Valentin Crăciun următorul e-mail. În citat: Doamna Isabela Vasiliu Scraba, vă mărturisesc, îmi doresc de mult timp să vă contactez pentru a vă lua un interviu. Vă cunosc parțial opera exegetico-filozofică, însă aș dori să începem discuția noastră prin câteva lămuriri biografice. Din câte știu, interesul dumneavoastră pentru filozofie este oarecum tardiv. Care au fost resorturile interioare care au declanșat dorința de a vă apropia de problematica filozofică? Se închide citatul. Redau în continuare răspunsul meu autobiografic, detaliind unele informații devenite publice. După opinia filozofului Anton Dumitriu, eu aș avea, în citat, o vocație filozofică indiscutabilă, se închide citatul. Ori, când intervine vocația, nu cred că mai este nevoie de resorturi interioare suplimentare. Meseria de inginer, pe care am practicat o scurtă vreme, a fost o simplă consecință a faptului că am fost foarte bună la matematici în toate cele 12 clase. Între a 12-a clasă mă mutasem la liceul Caragiale. Din două motive. Pentru a fi într-un liceu mixt, liceul Spiru Haret, unde am învățat dintre a 8-a până între a 11 era de fete, dar mai ales pentru a avea un profesor foarte bun de matematică, pe Gaidargi, Poreclit Șpilu. Acesta, după ce m-a lăsat câteva săptămâni să mă acomodez, m-a scos la tablă și eu, în loc să scriu pe tablă, îi dădeam rezultatele mentale. Apoi Șpilu a umplut cancelaria cu părerea sa proprie că aș fi un geniu. Diriginta, doamna Roșu Mihaela, era de română, fiindcă în acel an se publicase Trilogia Culturii, 1969, după o interdicție de un sfert de secol, iar filozoful Lucian Blaga, scos în 1948 din Academie și din Învățământul Superior de mercenari ocupantului sovietic. Deci filozoful se introdusese atunci pentru prima oară în programa de învățământ. Drept care, doamna profesoară Roșu ne dăduse la teză Blaga. Eu am scris cu viteza maximă cele 8 pagini, pe care le scriam de obicei în 50 de minute la teze sau la extemporale, pe indiferent ce subiect, pagini care ei au plăcut. După teza de română, și doamna profesoară Mihaela Roșu, fostă studentă a lui Tudor Vianu, îi ținea isonul profesorului Gaidargi, cum aflasem de la mama colegei mele de bancă. Talentul la matematici a fost o moștenire de familie. Bunicul, Teodor Scraba, fusese profesor de matematici la Cernăuți. Tata, care știa vreo 7 limbi și care în liceu învățase pe din afară o bună bucată din Infernul lui Dante, în originalul italian, fusese și el bun la matematici, devenind, după cele două refugii, în vara lui 1940 și în 1944, inginer chimist și poet. Colegii își aminteau cât de frumos scria și recita poezii. Volumul meu de debut, Filozofia lui Noica între fantasmă și luciditate, din 1992, cu manuscrisul căruia
Mă prezentasem și în 1990 la colegiul de admitere pentru doctorat. L-am dedicat tatălui meu. În școală făceam poezii ca tata, dar mult mai puțin reușite și citeam extrem de mult. O carte în fiecare noapte, în general. De pe la 11 ani devoram câte o carte pe noapte, de-mi dădusem complet somnul peste cap. La Politehnică am intrat din considerente de efort minim, pentru că mi-era ușoară matematica și chimia. Fizica n-am învățat-o, neavând profesor care să-mi placă. Nici Politehnica nu mi-a plăcut. N-am excelat decât la cristalografie și mineralogie, unde l-am avut pe Vasile Manilici. Îi ghiceam fără probleme sistemele de cristalizare, chiar în cristale ciuntite. La mineralogie era ca la șpilu, un fel de circ. Profesorul venea cu tava plină de minerale și întreba din ce sunt compuse, iar eu le ghiceam de zor. Nu mă laud. Toate acestea sunt adevărate. Cu profesorul Manilici m-am întâlnit după vreo 10 ani la Biblioteca Academiei, unde eu citeam cursuri de filozofie din perioada interbelică și tomuri întregi de filozofie antică, medievală și modernă, omițând tot ce era legat de ideologia comunistă. La Biblioteca Academiei, profesorul Manilici venea fericit la masa mea să-mi spună, din descrierea darurilor privite de Alexandru Macedon, ce minerale erau pe acolo. Înșiruirea lecturilor mele filozofice într-o listă de peste 170 de titluri, care nu erau tocmai pe linia criptocomunismului post-decembriș, a determinat probabil trântirea mea grabnică pe 15 octombrie 1990 la colocviu de înscriere pentru un doctorat pe tema apriorismului în filozofia lui Blaga, moment consemnat accidental pe coperta a patra a celui de-al doilea volum al meu, Inefabila Metafizică, din 1993, unde promiteam că va apărea un volum pe această temă, la care apoi am renunțat. După împușcarea Ceaușeștilor, în repoziționarea foștilor staliniști din structurile de vârf, Paul Cornea, prin anii 50 secretar al lui Ioșca Chișinevski, analfabetul țar al culturii române, devenise secretarul, ca să spunem așa, ministrului Mihai Șora. În 1990, chiar și turnătorul Zig Oornea se autodeclarase director al editurii Minerva, cum am aflat din volumul Jurnalul unui terorist, non-ficțiune cu factografii, Curtea Veche, 2018, de Tudor Păcuraru. Ion Ianoș, plagiatorul Ion Ianoș, care fusese șef al cenzurii la vremea arestării lui Noica pentru manuscrisul despre Hegel, înmânat pe ascuns securității de turnătorul Zigu Orenstein, figura în toamna anului 1990 ca președinte al comisiei de înscriere la doctorat la Facultatea de Filozofie, unde se desființase, ca o primă urgență, cursul de filozofie românească. Pe 15 octombrie 1990, din comisie făcea parte și cronicarul plastic Andrei Pleșu, asidu vizitator al stalinistului Leon Tereutu, supranumit groparul culturii românești, cu fata căruia Pleșu a înființat prin 1993 Colegiul Noua Europa. În postcomunism, despre fostul muzeograf de la Tescani a circulat părerea că ar fi fost, în citat, un favorit al fiecărui regim care a folosit, ca puțin alții din această țară, banii publici pentru o promovare personală chestionabilă, cum scria academicianul Andrei Marga. În vederea acceptării înscrierii mele la doctorat, muzeograful, uns ministru, găsise cu cală să-mi pună două întrebări. La ce îmi trebuie mie un doctorat în filozofie și care e mai mare, Blaga sau Kant? Știut fiind că Blaga era oricum mai înalt decât filozoful de la Königsberg. Povestindu-i prin poșta electronică, fără a da și nume, pățania mea cu examenul de înscriere la doctorat, un profesor mi-a scris din America, unde s-a stabilit înainte de căderea comunismului, în citat, că a citit cu un sentiment de revoltă despre acea respingere la doctorat de niște neandertalieni
antediluvieni. Profesor Ștefan Stoienescu, e-mail din 18 noiembrie 2011. Când citeam filozofia aproape zilnic prin biblioteci, la Academie, la Biblioteca Centrală Universitară și la Biblioteca Centrală de Stat, eram în plină perioadă de studii, nu numai filozofice. În total, am studiat în forme organizate de învățământ vreo 22 de ani, 12 până la facultate, 5 la Politehnică și după 33 de ani, încă vreo 5 ani, am studiat limbi străine. De când eram în școală, mi-a făcut mare plăcere să învăț. Asta nu însemna că învățam prea mult acasă. Citeam repede în pauză lecția ca să o știu dacă mă întreabă și eram foarte atentă la oră. Cu sistemul acesta, fără să învăț prea mult, reușeam să fiu premiant în fiecare an, în toate cele 12 clase. După ce am fost vreo 5 ani ingineră, m-am apucat iară să învăț. Ce s-a întâmplat? Fiind un spirit critic, nu acceptam ceea ce nu puteam să controlez. Îmi plăcea filozofia, dar nu-mi plăceau nici traducerile, nici antologiile de filozofie, cum nu-mi plăcea să mi se rupă aleatoriu dintr-o carte o bucată și să mi se dea ca atare. Știam că ruperea din context este deformantă. Pe un filozof trebuie să-l citești așa cum îți prezintă el ideile, nu cum crede un altul că a înțeles din ceea ce a citit. Acest lucru l-am reproșat în propedeutică la eternitate Alexandru Dragomir în Singurătatea gândului, editorului Gabriel Licean. Volumul meu despre Alexandru Dragomir i-a surprins plăcut pe foști colegi de facultate a lui Alexandru Dragomir, Mihai și Mariana Șora. Primul îmi spusese la telefon că prietenul său Alexandru Dragomir fusese dat afară din postul de redactor, mă rog, stilizator al dicționarului tehnic, trebuind apoi să lucreze pe șantierul de la Bicaz, unde se ocupa cu aprovizionarea de ciment, îmi spusese Mihai Șora pe 24 octombrie 2004. Venită din Germania, Mariana Șora, deși nu ne cunoșteam, a ținut să converseze cu mine la telefon pe 5 februarie 2005, amintindu-și cum să-n duc Dragomir se ducea la cursurile lui Naionescu. Pe la 33 de ani m-am apucat să învăț vreo 5 limbi străine, să pot citi filozofie în original. O să vedeți pe internet, pe un site al meu, o poză din tinerețe. Este de la 33 de ani când am început să învăț în paralel germana, 5 ani, italiana, 3 ani, spaniola, 2 ani, greacă veche, 3 ani și latină, 2 ani, ultimile cu profesoara universitară Adalina Piatkovski și cu profesoara universitară Felicia Vanstef. Noi, scriitorii, ne putem permite să avem poze de dicționar, ziariștii nu. La mine, din pricina studiului limbilor străine, perioada de studii s-a extins până după schimbarea de regim din decembrie 1989, când, în fine, am putut și eu să public, întâi prin revise de cultură, apoi în volum, ce scrisesem de vreo 7 ani despre filozofia lui Noica. Așa a apărut în 1992 prima carte dedicată gândirea acestui mare filozof român. Schopenhauer avea următoarea remarcă, ironică, desigur. Un citat. Unii consideră cărțile precum ouăle, bune numai când sunt proaspete, se închide citatul. Ei bine, această mică observație a unui filozof autentic ne arată importanța scriitorilor care s-au impus pe tărâm cultural datorită valorilor. La noi, atât Anton Dumitriu cât și Noica, în ciuda vitregiei vremurilor, au reușit să se impună. De aceea, ei se cade a fi atent studiați și în niciun caz nu trebuie citiți după șablonul foștilor staliniști, Ioniano și Leonte Răutu, Paul Cornea, Zigu Ornea, etc., și clientelei acestora, cum recomandă și azi unii nostalgici ai cenzurii ideologice comuniste. Părerea mea este că n-ar trebui neglijată nici gândirea filozofică a lui Lucian Blaga, nici școala filozofică românească inițiată de Naionescu, al cărui asistent fusese marele istoric al religiilor Mircea Eliade.
Constantin Noica a fost singurul filozof din școala lui Naionescu, școala trăieriscă, cum s-a numit ea, care a reușit să răzbească peste piedicile puse gândirii autentice în perioada tiraniei ideologice comuniste. Noica își dăduse în 1940 teza de doctorat intitulată Schiță pentru istoria lui cum e cu putință ceva nou. În acest simplu titlu este conținut, așa, în nuce, întreg kantianismul. Immanuel Kant se întrebase cum este posibil să aduci ceva nou pe lume, pentru că judecățile, prin natura lor, sunt tautologice. De aceea s-a și spus că în domeniul logicii nu s-a adus nimic nou de la Aristotel încoace. Dar Constantin Noica, în teza sa, a pus, ca să zicem așa, un element în plus, procesualitatea de sorginte hegeliană. După susținerea tezei de doctorat, pe care i-o dedicase metafizicianului Naionescu, dedicație cenzurată de editura Humanitas în 1995, Constantin Noica păstrase oarecum tenta hegeliană a gândirii sale, vorbind la radio pe 26 decembrie 1941 despre trei aspirații către unitate. Din filozofie, din efortul comun de supraviețuire al unui popor cotropit de vecinii săi și din trăirea religioasă a misticilor. Gândirea religioasă a profesorului său Naionescu îi era și ea proaspătă în minte, căci atunci pregătea, cu Mircea Vulcănescu și Constantin Floru, editarea primelor patru volume ale operei naionesciene. Talentul între ale filozofiei, care îl distingea pe Naionescu, îi impresionase pe Nems la München, dându-și doctoratul. Indo-europenistul Cicerone Poghirc, profesor la Bochum, discutase în Germania cu foști colegi de-a lui Naionescu, încă impresionați de mintea filozofică a acestuia. Noi suntem o generație care, dintre mulții studenți și apoi discipoli ai profesorului Naionescu, am avut norocul extraordinar să-i avem pe Anton Dumitriu și pe Noica.